Doamne ajută iubiți credincioși, bine ne-am reîntâlnit la o nouă emisiune Drumuri Spirituale, una, să spunem, ordinară, în care continuăm firescul și comunul nostru obicei de a învăța, de a citi și de a învăța. Din Patericul cel Mare, din capitolul despre desfrânare, cuvântul 62, în care aflăm așa. Zicea unul dintre bătrânii tebaiți: eu am fost copil de preot al păgânilor, mic fiind, ședeam deseori în templu și priveam pe tatăl meu intrând să aducă jertfe idolului. Odată am intrat în ascuns în spatele idolului, în spatele lui, în spatele idolului sau al tatălui său, nu știu. Și a văzut pe Satana șezând și toată oștirea lui fiind de față. Și iată, unul dintre căpeteniile lui venind, i s-a închinat. Răspunzând diavolul, a zis lui: de unde vii? Iar el a zis: în ținutul cu tare am fost și am ridicat războaie și multă tulburare și vărsare de sânge am făcut și am venit să-ți vestesc. Și a zis lui: în cât timp ai făcut aceasta? Iar el a zis: în 30 de zile. Iar acela, poruncind să fie biciuit, a zis: în atâta timp numai atâta ai făcut? Și iată, altul s-a închinat lui și el i-a zis: și tu de unde vii? Răspunzând, demonul a zis: pe mare am fost și am ridicat furtuni și am scufundat vapoare și mulți oameni am omorât și am venit să-ți vestesc. Iar el a zis: în cât timp ai făcut aceasta? Iar demonul a zis: în 20 de zile. A poruncit și pe acesta să-l biciuiască, zicând: de ce în atâtea zile numai atât ai făcut? Și iată, al treilea venind, i s-a închinat lui, iar el a zis: de unde vii? Și răspunzând, demonul a zis: în cutare cetate s-a făcut nuntă. Și eu am ridicat război mare și multă vărsare de sânge am făcut, omorând mirele și mireasa, și am venit să-ți vestesc aceasta. Iar el a zis: în câte zile ai făcut aceasta? Și el a zis: în 10. A poruncit să-l biciuiască și pe acesta ca pe unul care a tras de timp. După aceea a venit un altul să îi se închine și el i-a zis: de unde vii? Iar acela a zis: în pustie am fost și iată, am 40 de ani de când lupt împotriva unui monah și în noaptea aceasta l-am făcut să cadă în desfrânare. Auzind aceasta, s-a ridicat și l-a îmbrățișat. Și ridicând cununa pe care o purta, a pus-o pe capul lui și l-a așezat pe tron împreună cu sine, zicând: ai făcut un lucru mare. A zis bătrânul: văzând aceasta, am zis, cu adevărat, mare este tagma monahilor. Astfel Dumnezeu a binevoit mântuirea mea. Și plecând, m-am făcut monah. Tabloul este aparent de poveste, aparent înfricoșător. Însă nu uităm de povestitor.
Cel mai important lucru din toată această prezentare este că, iată, celui ce a văzut tablou și l-a și povestit tânărului fiu de preot idolesc, pentru toată această vedere a hotărât lucrul cel mai de preț, să se mântuiască. Dacă am fost puțin atenți în emisiunea de ieri cu Părintele Iustin Petre, ne aducem aminte că, discutând despre aspectul practic al vieții celei duhovnicești, al urcușului duhovnicesc, vedeam că interlocutorul Sfântului Ioan Cassian punea în vedere că există două moduri, unul negativ și unul pozitiv. Iată, văzând cele negative, a reușit să crească duhovnicește, să se motiveze pe sine și să crească. Nu doar acest aspect aș vrea să-l punctăm, să rămânem cu urcușul acestui tânăr, bătrân ajuns, iată acum, când povestea despre schimbarea vieții lui la 180 de grade, ci aș vrea să punctăm un alt lucru. Importanța timpului. Timpul este important și pentru mântuire și pentru osândire. Vedem că nici unul, nici altul, nici cel care vrea să lucreze osândirea omului, diavolul, nici lui Dumnezeu nu-i place să pierdem vreme. De asta am și oftat la un moment dat când am văzut acele etapizări și acele referiri la timpul scurs în lucrul cel drăcesc. Gândind că noi poate nu pierdem doar 30 de zile sau 20 de zile sau 10 zile din viața noastră, dacă este să adunăm timpul pe care îl pierdem, din păcate, când tragem linie și adunăm toți timpii morți, să le spunem așa, s-ar putea să ne dezgustăm de noi înșine. Însă, nu trebuie să rămânem doar la acel dezgust. Trebuie să căutăm să luăm aminte și să ne ridicăm. Și să căutăm să câștigăm timpul, să nu-i lăsăm timp gol, mort, celui care trage pe om spre moarte. În sensul acesta, chiar dimineața am avut o întâlnire cu un domn în vârstă de 94 de ani, de care îmi place de multă vreme, îmi place că are o blândețe deosebită pentru vârsta lui, o stare tare cu minte și smerită, dată și de cursul vieții celei lungi și cu multă experiență. Mi-a plăcut și faptul că are un auz deosebit pentru vârsta aceea, vârsta pe care o are, aude tare bine. Mă rog, asta e o paranteză mai puțin importantă. Pe mine m-a marcat teribil, m-a bucurat. Însă discutam de acest demers, de a nu pierde vreme. Și el spunea că pierde multă vreme, că nu face mai nimic, că neputincios fiind cu trupul, nu poate să facă mare lucru. Aproape nimic toată ziua. Și am propus, domne, da, cu trupul nu poți să mai faci mare lucru. Dar cei care fac cu trupul și pentru ei și pentru matale, au nevoie totuși de ajutorul dumitale, care poți să faci un alt lucru. Nu cu mâinile, cu picioarele, lucrând cu trupul tău într-un fel.
susținându-i cu harul lui Dumnezeu pe care Dumnezeu îl trimite ca răspuns la dialogul tău, la rugăciunea ta neîncetată. Caută-mă tare, de când te trezești și până când adori. Să nu pierzi vremea. Să spui, Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-ne pe noi. Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-ne pe noi. Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-ne pe noi. Foarte important acel noi. Când zici noi, te gândești la matare, te gândești la copii, te gândești la nepoți, te gândești la strănepoți. Iată câtă treabă ai. Și pentru rugăciunile dumitale, Dumnezeu ți ajută și dumitale și lor. Pentru că te rogi pentru ei și ai toată nădejdea. Și te vei simți util. Nu te vei mai simți doar slujit. Vei avea bucuria slujirii. Mai mult, nu numai că vom avea bucuria slujirii atunci când nu vom pierde timpul, chiar dacă fizic nu facem mare lucru, cine știe din ce pricină, dar măcar cu mintea, cu inima, cu toată ființa noastră, ne rugăm. Este un mod de a nu pierde, ci din contră chiar de a câștiga timpul neîncetat a rugăciune. Alături de lucrul mâinilor. Când este, când nu este. Cuvântul 63 ne prezintă o pildă minunată de întărire. Un frate a întrebat un bătrân zicând, dacă va cădea monahul în ispită, se întristează pentru că după ce a ajuns la o oarecare creștere, se vede iarăși jos și se ostenește mult până se ridică din nou. Iar cel care vine din lume începe și sporește. Cel care intră pentru prima dată în monahism. Și se compara, iată, de către acest frate, înaintea bătrânului, situațiile cele două, cele de început și cele de restart, să spunem, de după cădere. Și răspunzând bătrânul, a zis, monahul care cade în ispită este precum casa care cade. Dacă este într-adevăr treaz la minte și vrea să-și zidească din nou locuința căzută, găsește mult material, temeliile, pietrele, lemnele, pământul și poate să propășească mai repede decât cel care încă nu a săpat, nu a pus temelii și care nu are niciun material din cele necesare, și pune început cu nădejdea că poate va reuși să o termine. Așa se întâmplă și cu cel care are lucrarea monahului, rugăciunea neîncetată și nădejdea nestrămutată. Dacă va cădea în ispită și se va întoarce, are multe din cele necesare. Cititul, cântarea, lucrul de mână, care sunt temeliile. Iar până când învață acestea începătorul, tu ajungi la rânduiala pe care o aveai înainte. Nu trebuie să se deznădăjduiască nimeni de vreo cădere. În primul rând, pentru cuvântul Evangheliei, în care Mântuitorul Hristos ne spune ori de câte ori vei cădea, scoală-te și te vei mântui, este decăpătâi, este esențial, dar iată o pildă minunată care ne învață cât se poate de logic, de practic, că acele căderi nu sunt un final.
dintr-un întreg război compus din lupte, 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 ai pierdut o luptă. Revinoți și întărește-te că mai ai alte lupte de purtat și să biruiești măcar în celelalte. Per total, luptând și câștigând mult mai multe lupte decât cele pierdute, la final, războiul va fi fost deja câștigat cu ajutorul lui Dumnezeu, cu care ne menținem alianța. Știți că alianțele, între să spunem un stat mai slab, cel cu marea nevoie de a se alia, și un stat puternic, care oferă, să spunem, alianță, se întreține. Mai mult se întreține de către cel mic, el având nevoie de alianța cu cel mare. În schimb, în relația stat-stat sau om-om, în relația om-Dumnezeu, alianța se stabilește de la bun început, implică total și cu toată iubirea și cu toată dăruirea pe cel puternic, deși cel care are nevoie de alianță, el este sincopatic în întreținerea relației. Așadar, suntem interesați, căutăm să întreținem alianța. Cum? Rugăciune. Răbdare, iubire și iertare. A întrebat cineva pe un bătrân: ce să fac, Ava? Ce să fac pentru desfrânare? Iar bătrânul i-a zis lui: în legătură cu acest gând, păzește-te cu toată puterea ta, căci din acest gând vine deznădejdea pentru mântuire a celui ce este biruit de el. Așa cum se întâmplă cu corabia care se luptă cu furtunile și valurile și cu vânturile, dacă îi se pierde cârma, este în primejde, iar dacă încă plutește, la fel, dacă se frânge vreun catarg ajutător sau ceva din acestea, încă nu au deznădejde, au nădejdi bune, pentru că vasul nu s-a scufundat. Tot așa și monahul, dacă este nepăsător cu alte patini, deznădăjduiește să le biruiască pe acestea prin pocăință. Iar dacă cade odată în patima desfrânării și naufragiază, ajunge la deznădejde pentru că vasul s-a scufundat. Avem și o notă de subsol în care aflăm că în această apoftegmă, poziția categorică a Avei față de urmările neîndreptate ale desfrânării vine aparent în antiteză cu înțelesul pe care îl dau alți bătrâni pentru despre cel căzut și despre încurajarea în pocăință, așa cum se prezintă în multe apoftegme ale acestui capitol. Aici este vorba despre un îndemn foarte ferm prin care Ava arată fratelui care întreabă ponderea specială a acestui păcat în relație cu alte patimi omenești și subliniază pericolul naufragiului cu urmările cele neprevăzute. Nu-l descurajează, ci de fapt pune, dacă vreți, un far călăuzitor și o lumină pe pericol. Mai bine să te ții departe.
Asta ar fi pe scurt. Ține-te departe pentru că e greu. Crește, dacă vreți, frica de păcat. Frica de păcat, frica de Dumnezeu, este cea despre care aflăm chiar și din Scriptură, nu? Este începutul înțelepciunii. Ți-e frică să păcătuiești și te înțelepțești. Nu păcătuiești. Dar dacă nu ai acea frică, probabil că bătrânul, acum mă gândesc, a sesizat discuția pe un ton ușor detașat, ușor lax. Discuta. Și acela era într-un pericol, pentru că vorbea despre un foc fără de frică de foc. Și era periculoasă starea aceea. Era periculoasă și pentru căderea în păcat, dar pentru că avea starea aceea, era greu mai apoi să se fi ridicat dacă ar fi căzut. Și atunci a sporit cumva astfel atenția și frica de păcat. Foarte important. Bine, acest lucru ține în primul și în primul rând de cum Dumnezeu a luminat mintea bătrânului de la îndrumat, să spună, cele de trebuință în acel moment acelui tânăr cu acea experiență de viață a lui. Și nădăjduim că e vorba aici și de o experiență de viață, de asta vorbește de un bătrân, experiență pe care cu siguranță Dumnezeu s-a bazat atunci când a luminat mintea acestui bătrân spre buna învățare a tânărului, iată, de o manieră puțin diferită de toate celelalte apoftegme din capitol, care dau un pic de plus de curaj, pentru că se vorbește mai cu seamă de situații de după căderi. Aici vorbim de o situație de dinaintea căderii. Atunci, cu dorința de a nu cădea, tânărul îl prepară cu această încărcătură care sporește constructiv frica de păcat. A venit cineva la bătrânețe, la frații. Acesta era fecior și nu știa că există destrânare. Și ridicându-și ochii săi, a văzut dracii în cerc în jurul său, ca arabii, mișcându-i patima. El zicea că mădularul acesta îl are omul, așa cum ulciorul are gâtul prin care iese apa. La fel și mădularul acela scoate apa din om. Și iată, a căzut o piatră de pe acoperiș și a auzit un glas dulce. Și pentru că a urmat un gând firav ridicându-se, a mers la un bătrân și a povestit acest lucru. Pentru că a urmat un gând firav ridicându-se, a mers la un bătrân și a povestit acest lucru, iar acela a zis: ai văzut dracii. Piatra care a căzut este diavolul și glasul pe care l-ai auzit este pofta. Ia aminte, deci, la tine însuți și roagă-te la Domnul să te ajute să treci peste război. Adică să nu se încurce cu aceste gânduri și să pățească stricăciune. Iertare. Și arăta lui cum trebuie să lupte cu dracii și, binecuvântându-l, l-a slobozit.
Și a venit în chilia sa și s-a luptat rugându-se lui Dumnezeu. Și i-a dat lui Dumnezeu să înainteze atât de mult încât, dacă se întâmplase să săvârșească un frate, primea înștiințare dacă sufletul lui era într-o stare bună sau rea. Atât pentru curăția de până atunci, dar și pentru lupta cu patima. Lupta dusă nu după mintea și după gândul său, după pofta sa, ci dusă în ascultare după povața bătrânului. Act de smerenie, de ascultare și de lucru susținut. Iată ce dar mare pentru feciorie și curăție. Știa despre starea bună sau rea a celor care mureau, care se săvârșeau. În timp ce citeam acest lucru, mă gândeam la situații în care vedem că unii tineri pleacă feciori la mănăstire. Acesta ajunge bătrân. Bătrân însemnând că și pofta greu mai avea acces la el. Și cu toate acestea, iată, lupta exista și la el. Lucru pe care, iată, mă gândeam așa. Putea să fi spus la bătrânețile mele de unde așa încercare n-o să fie, ignora. Și diavolul, pentru că era ignorat și nu era luat în seamă ceea ce și dorește, lucra iscusit. Dar pentru că bătrânul s-a smerit și a împlinit, iată, cum bătrânul celălalt al său l-a povățuit să lupte și a luptat după povața aceluia, iată, pentru smerenie. Nu numai că Dumnezeu l-a izbăvit de acea luptă, de acea patimă, dar i-a dăruit și un dar deosebit. Cuvântul 66, da, îmi venea să vă mai zic ceva, dar poate că o să mă întorc la idee. Odată, unul dintre părinți a zis: multe sunt patimile desfrânării. Căci zice apostolul că desfrânarea și orice necurăție și locomie de avere nici să se pomenească între voi, cum se cuvine sfinților. Sfântul Apostol Pavel, când a spus aceasta efesenilor, nu spunea despre efeseni că sunt sfinți. Așa cum înțelegem noi astăzi cuvântul, pentru noi sfânt este cel care s-a mântuit, care a dobândit de netăgăduit de o manieră indubitabilă mântuirea. Lucru pe care noi îl întemeiem pe cunoașterea întregii sale vieți, aceluia de care vorbim, cum că a fost una curată și demnă și plăcută lui Hristos și că sigur pentru o viață atât de curată și sfântă se mântuiește. Nu. În momentul în care scria acest lucru Sfântul Apostol Pavel în secolul I efesenilor, sfinți se numeau atunci între ei toți cei care îi urmau Dumnezeului Celui Sfânt. Creștinii, până la Antiohia, când au fost întâi de toate, întâia oară numiți creștini, termenul atunci a apărut în secolul 3, dacă nu mă înșel, da? Dar până la acel termen de creștini, comunitățile erau numite comunități de sfinți pentru că urmau
Dumnezeului Celui Sfânt, nu comunități de creștini. Căci desfrânarea înseamnă a face în trup păcatul, iar necurăția înseamnă a pipăi trupul, râsul și obrăznicia. Iar de multe ori și vorbind, fie din bună dispoziție și cu dreptate, fie certându-se, săvârșesc necurăția. Patima crește și ajung la război. Începe chinurile pe bună dreptate, din evlavie zicând: E bun, fratele, viețuiește în liniște, dobândește îndrăzneală de a mânca cu el și de a bea, și de multe ori ajunge la lucruri mai grosolane și la fi împreună, apoi vine pisma. Dacă locuiește cu un frate și vede pe cineva vorbindu-i acestuia, se întristează zicând: Ce vrea de vorbește cu altul? Iar dacă locuiește singur și îl vizitează alt frate și îl vede având îndrăzneală cu el, îndată iarăși se tulbură zicând: Ce vrea oare cu el? Și în continuare sufletul se preocupă cu acestea și gândul lui se golește de rugăciune și de liniște și de frica lui Dumnezeu. Tulburările oamenilor din secolul 1, 2, 3, 4, 21, 22. S-a prezentat, dacă vreți, etapizat și vast în toate formele sale, războiul cel lăuntric al desfrânării. Nu avem frână. Nu ne stăpânim mintea, sufletul, simțirea. Le lăsăm prea slobode. Și atunci, ca și niște cai, poate chiar sălbatici, ajung să fie călăriți gândurile noastre de cei sălbatici la apucătura de diavol. Și astfel, neavând frâie, neavând frână, neavând stăpânire, pierdem puțin câte puțin puterile, cele sufletești și mentale. Zicea iarăși că de multe ori când vorbește cineva despre vlavie și îndreptare, își împlinește pofta. De multe ori trecând numai pe lângă, de la mirosul hainelor, își împlinește patima. Este dator, deci, monahul să privegheze în fiecare ceas pentru a nu înmulți osteneala sa din pricina ușurătății, fiind păgubit de aceste patimi. Parcă mi-a rămas așa un tablou în minte în care vedem unul care își poartă lupta sa lăuntrică, cea duhovnicească, și care este ademenit de un miros. Tabloul se naște, să spunem așa, din trecerea pe lângă cineva și mirosul hainelor este ademenitor și deja te-ai gândit și te-ai dus departe cu mintea. Dar dacă tot se vorbește despre acest simț, cel olfactiv, putem spune că omul poate să aibă desfrânare plecând de aici, nu doar cu trupul, și cu pântecul, și cu orice altceva. Nu?
treci pe lângă un restaurant, ești în post, ai văzut mâncare bună, ai miros mâncare bună, mâncare, știu eu, de dulce și ai mirosit, nu e problemă până aici. Ce s-a întâmplat în lăuntrul tău e problemă. Dacă ai poftit. Și dacă urmezi și celelalte trepte ale păcatului, vrei să ajungi la păcat, fie în primele lui faze, fie în fazele lui, să spunem, desăvârșite. Dar se poate porni de aici. Poți să pui frână, ai mirosit, te-ai mirosit. Asta e. Pe acolo ți era traseul, aerul era deja îmbibat, tu respirai că trebuie să respiri, ești om viu, mirosul l-ai primit. Ce faci? Te bucuri de miros? Te îndulcești de miros sau îl depărtezi sau îl ignori? Tu alegi. Poți să-l ignori, poți să ieși din aria miresmată, îmbibată, oricum. Și odată cu ieșirea din acea atmosferă plină de miros, de odoare, te-ai liniștit? Fie ieși din acea atmosferă, dar tu rămâi deja în urmă. Trupul tău a plecat, dar mintea, sufletul ți-a rămas acolo. S-ar putea ca mintea și sufletul rămânând acolo să-ți întoarcă trupul către. Da, imaginea aceea, parcă din desene animate, în care îl vedem pe personajul Tom trecând pe lângă oala cu mâncarea stăpânei sale, prinde mirosul trupului înainte, capul și sufletul parcă rămân înapoi și întoarce trupul către mâncare, cea care l-a ispitit. Da, asta ar trebui să simțim. Atmosferă copilărească. Atunci să fim demni, să fim maturi, și să lăsăm pe seama copilului această stare, noi să fim maturi și să ne vedem hotărâți de trup care trage sufletul și capul și îl scoate, îl smulge din ademeniri. Zicea un bătrân despre gândurile poftei care se nasc în inimă și nu se împlinesc. Este ca și când cineva ar vedea vița de vie și ar pofti din toată inima lui să mănânce struguri, dar se teme să intre și să fure ca nu cumva să fie prins și dat morții. Iar dacă este prins în afara gardului, nu este dat morții, căci nici nu a intrat, nici nu a gustat, ci numai a poftit. Într-adevăr, nu este dat morții, dar răni primește, chiar și numai pentru că a poftit. Ești un pic zgâriat. Se vindecă. Mergi mai departe. Chiar dacă ai cicatrice mâine, poi mâine, dar n-ai murit. Foarte important. Și mai mult, data viitoare cunoști locul, ai marcat și îl ocolești. Treci pe lângă. Un frate a întrebat un bătrân zicând: sunt luptat de desfrânare, a zis lui bătrânul. Dacă este lucru bun, de ce te-ai îndepărtat de el? Iar dacă este rău, de ce îl cauți?
Este foarte clar și lămuritor faptul că, de fapt, era o doză mare de voință aici. Omul se învoia cu starea. Se învoia pe sine cu starea în acel gând, stăruia în gândul patimii. Luptă de la o parte, pentru că nu-i lucru bun, și alungă. Pentru că ești conștient că nu-i lucru bun. Dacă este lucru bun, de ce te-ai îndepărtat de el? Era o luptă între îndepărtare și întoarcere. Căuta să scoată în evidență bătrânul că el pendula, că bătrânul, iată, era la, în cunoaștere starea lui și că, de fapt, îl îndemna să nu mai caute, nici el să nu mai stârnească acea poftă cu nimic. E, dacă vreți, starea celui în aria cu miros de mici în timpul postului, nu că nu mănâncă micii, nu intră în magazin să cumpere, nici mai departe n-ar vrea să, să plece. Și îi place mirosul, dar și n-ar mânca. Și îi vine la miros și se depărtează. E o stare de asta de chin pe care singur și-o administrează. Fă un pas, doi, trei, rupete și fugi. Ziceau despre un bătrân că, plimbându-se, a aflat urme de femeie în cale și le-a acoperit, zicând să nu cumva se le vadă vreun frate și să primească război. Era mare strateg. Cunoștea vrăjmășia. Nu intra într-un război, dar căuta să minimalizeze posibilitatea de război și pentru alții. Era un făcător și de pace. Nu doar că era un stăpân pe sine. Făcea pace și altora. Pregătea pacea celorlalți. Ei, asta da, autentică stare de bătrân înțelept. Ziceau părinții că nu Dumnezeu aduce copii în pustie, ci Satana, ca să-i piardă pe cei care vor să trăiască cu evlavie. Putem să înțelegem din acest cuvânt și vârsta fragedă a trupului, dar poate și vârsta fragedă a Duhului, arătând că pentru a intra în pustie trebuia să fii deja maturizat, atât trupește cât și duhovnicește. Fiind la o măsură a unui bărbat desăvârșit puternic și întărit cu trupul și cu sufletul, poți să te duci la acel război. Dacă te duci copil, s-ar putea să mori din prima luptă și în prima linie. Nu asta este de dorit. Pustia este un front în care trebuie biserica să câștige. Să câștige luptă de luptă, bătălii de bătălii, războaie de războaie, spre a fi o biserică triumfătoare. Dar asta numai cu sfinții înainte și cu noi după ei, către Hristos să mergem. Amin, zic nou. Să ne fie de folos, Doamne ajută, iubiți credincioși.